Nu cunosc o sumă exactă, dar sunt foarte mari cheltuieli, anume pentru a se deplasa colaboratori de poliție pentru verificare. Câte alerte au fost în total până acum înregistrate? Dacă sincer nu cunosc numărul, dar sunt foarte multe. Din câte cunoașteți, toate cauzele penale care au fost pornite pe alerte de falsă au fost concentrate la Procuratura de Combatere a Crimei Organizate și Cazuri Speciale. Preventiv, semnalele, mesajele pe e-mail parvin din afara Republicii Moldova. Da, este adevărat. Cu detalii să vedem suplimentar. Este adevărat că dumneavoastră conduceți grupul de procurori în ceea ce privește alertele aceste false? Nu, este nemijlocit procuror conducător a grupului de urmărire penală. Au fost identificați deja unii suspecți reținuți, poate? Nu au fost reținut nici o persoană, au fost identificate adresele de unde parvin astfel de mesaje. Și ce țări, dacă puteți să ne spuneți? La moment nu putem comunica, sunt examinate mai multe țări. Care ar fi? Aproximativ. Organul de urmărire penală să aibă detalii referitor de unde parvin mesajele despre alertele false, o să venim cu un comunicat.